am pierdut începutul. Dragi străini, țara e frumoasă, de-aia vrem să vină străinii să o vadă, să se plimbe lung și în lat pe, era să zic, autostradă. Deci veniți, dragi străini, la noi e la fel ca în Seychelles. Adică ce vreau să zic e că o să vă coste la fel. Aici, aici, aici e țara mea, e locul meu, strada mea, un singur bec. E locul în care viața întreagă vreau să-mi petrec. E adevărat că sunt și prea bătrân să plec. Prea bătrân să plec. Dragi străini, veniți acum pe bune, ar trebui să vă grăbiți, ca să prindeți munții, acu cât mai sunt împăduriți. Vizitați-ne mai repede. Iar m-ați întrerupt, rămân așa părere, mulțumesc. Vizitați-ne mai repede, bucurați-vă de ofertă. Veniți acum cât mai avem un pic de vamă veche și delta. Aici, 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 aici. E țara mea, e blocul meu, e strada mea cu un singur bec. E locul în care viața întreagă vreau să-mi petrec. E adevărat că sunt și prea bătrân să plec. Prea bătrân să plec. Dragi străini, la banii noștri câteva sute de tone de aur nu mai contează, așa că mai bine vă dăm vouă aurul, că voi știți cum se exploatează. Și oricum e poluare, așa că să nu vorbim cu ură. Ce dacă o să fie la Roșia Montană un pic mai multă cianură? Un lac. Aici, aici, aici e țara mea, blocul meu, strada mea cu un singur bec. E locul în care viața întreagă vreau să-mi petrec. E adevărat că sunt și prea bătrân să plec. Prea bătrân să plec. În fine, dragi străini, veniți și faceți ce vreți, că noi n-o să ne supărăm. Dar să știți că există un lucru pe care n-o să-l acceptăm. Așa că vă avertizăm, vă spunem chiar cu vehemență, n-o să lăsăm un străin să se bage în sistemul medical de urgență. Chiar dacă el l-a conceput, chiar dacă el l-a pus pe picioare, asta nu înseamnă că trebuie să-l lăsăm în continuare. Oh, nu! De ce? Păi pentru că aici e țara mea, e blocul meu, e strada mea cu un singur bec. E locul în care viața întreagă vreau să-mi petrec. E adevărat că sunt și prea bătrân să plec. Prea bătrân să plec. Prea bătrân să plec.